Episcopia de Bălți a avut loc astăzi conferința preoțească de toamnă. Întâlnirea cu tema Rugăciunea Bisericii în vindecarea sufletească și trupească a fost prezidată de Preasfințitul Părinte Episcop Antonie. Clericii din eparhie s-au reunit astăzi la Biserica Nașterea Domnului din Bălți. Mai întâi, Preasfințitul Părinte Episcop Antonie a oficiat Sfânta Liturghie. După slujbă, a urmat conferința preoțească în cadrul căreia părintele profesor Ion Vicovan, de la Facultatea de Teologie Ortodoxă Dumitru Stăniloae din Iași, a susținut prelegerea cu tema Ajutorul Sfinților Doctori Fără de Arginți și Rugăciunea Bisericii, mijloace de vindecare sufletească și trupească. În expunerea mea m-am referit la chemarea spre sfințenie, la sfinți în general, la sfinții doctori fără de arginți în special și la importanța rugăciunii a slujbilor bisericii în dobândirea sănătății sufletești și trupești. M-am bucurat de revederea și a Părintele Episcop care cu ani în urmă a urmat studiile teologice la Iași și a altor părinți absolvenți ai facultății noastre, de împreună slujirea și împărtășirea cu părinții din această episcopie, de atenția cu care au urmărit cuvântul pe care l-am prezentat, arătând că sunt și ei preocupați de o lucrare mai activă, profundă în poporul Dumnezeu din această parte a Bisericii lui Hristos, din Basarabia și din România. L-am avut în mijlocul nostru pe părintele profesor Vicovan de la Facultatea de Teologie de la Iași. Sfinția sa ne-a prezentat o meditație în care ne-a arătat cât de importantă este rugăciunea în biserică, rugăciunea creștină, rugăciunea bisericii pentru creștini și locul sfinților și a sfinților fără de arginți în vindecarea sufletului și a trupului. A fost o prelegere bogată și fiecare din cei prezenți la această întâlnire a plecat acasă zidit atât duhovnicește cât și intelectual. La final a urmat sesiunea de întrebări și răspunsuri. Cu această ocazie, clericii au avut mai multe intervenții pe baza temei conferinței.